Dacă ai dureri de călcâi, înțepături și arsuri în talpă, cel mai probabil vorbim despre inflamația fasciei plantare, care este o bandă groasă de țesut conjunctiv formată în principal din colagen, care pornește de la călcâi, calcaneu și se întinde până la degete, având rolul de a susține bolta piciorului și de a absorbi șocurile când mergi, alergi sau sari. Este foarte sensibilă din două motive. Fiind un țesut conjunctiv, vascularizația este foarte limitată, se vindecă foarte greu după microleziuni și are, bineînțeles, și puține resurse de reparare. Inserția fasciei este pe os la călcâi, fiind o zonă sensibilă plină de receptori nervoși, detectează și transmit semnale de durere foarte intense. Cauzele principale sunt încălțămintea cu toc, statul mult pe scaun, sedentarismul. Acestea duc la scurtarea mușchilor gambei, gastrocnemian, mișcările nu se mai fac pe toată amplitudinea de mișcare. Statul în picioare mult timp duce la întinderea fasciei, presiunea statică crește tensiunea la inserția de pe calcaneu, această tensiune va irita terminațiile nervoase și, bineînțeles, va apărea durerea și inflamația. Ca și semne clinice, apare un punct maxim dureros la palpare pe marginea medială a calcaneului, unde se prinde fascia, durerea accentuată la întinderea fasciei, dorsiflexia degetului mare și a gleznei și scurtarea gambei și a tendonului lui Achille, respectiv dorsiflexia completă este aproape abolită.